Muncești strict pentru bani sau muncești pentru tine, cu bucurie și satisfacție și oferind valoare? Hai să vedem cum intervine legea karmei în felul în care ne câștigăm existența și ce efecte sunt. Dacă muncești doar pentru bani, fără pasiune, fără bucurie, fără dorința de a contribui la binele celorlalți, ce energie crezi că transmiți? Poate să fie o energie venită din zona de sărăcie. Te simți sărac și vrei cu orice preț să ai bani. Cât de mulți? Sau poate să fie pur și simplu dorința de a demonstra, de a-ți demonstra sau de a demonstra celorlalți că și tu poți fi ca ei, că și tu ești cineva, că ești în stare și alergi în permanență după tot ce înseamnă bogăție, bani, statut, imagine, vacanțe cum au alții, haine cum au alții, mașini cum au alții. Poate să fie pur și simplu atașamentul de material. Simți că ai valoare doar dacă ești înconjurat de lucruri materiale, valoroase. Și ce crezi că obții până la urmă? Conform legii karmei, care sunt efectele acestor energii? Stres și nemulțumire, epuizare, stagnare. Sufletul tău nu se simte împlinit, pentru că nu ai acolo o pasiune, nu ai acolo o simțire, ceva ce vine din inimă, o bucurie, o plăcere imensă. Sufletul tău e neîmplinit și îți răspunde prin stres, prin anxietate, epuizare, stagnare. De asemenea, dacă muncești din frica de sărăcie, frica de a nu avea bani, poți obține situații care să-ți confirme mereu acest lucru. Vei ajunge mereu în stare de lipsă, de sărăcie. Ceva se întâmplă și pierzi de fiecare dată ceva. Sau poți să câștigi foarte mulți bani, cu toate acestea să nu ai însă nicio satisfacție, nicio bucurie și să vrei mereu mai mult, mai mult, mai mult, crezând că vei găsi în cele din urmă împlinirea și fericirea. Însă, din păcate, nu se întâmplă asta. Dar dacă muncești cu iubire, cu pasiune, cu plăcere, cu bucurie, oare ce efecte pot interveni în acest caz? Ceea ce oferi din suflet se întoarce la tine prin oportunități, oameni, resurse infinite, fără luptă. Dacă faci ceea ce îți place, te simți liber și împlinit, iar munca nu are cum să fie o povară. Ai tot timpul energie pentru tine și pentru ceilalți. Hai să-ți dau niște exemple. Ana lucrează într-o corporație. Își urăște jobul, dar rămâne acolo pentru siguranță financiară. Ce crezi că poate să obțină? Care crezi că sunt consecințele acestui lucru? Stresul cronic îi afectează sănătatea, dezvoltă anxietate și un sentiment de gol interior. Creierul îi este în mod constant pe modul supraviețuire, ce duce la epuizare emoțională. Ce atrage Ana în continuare, obține tot mai multe situații care să îi afecteze sănătatea fizică și psihică. Până când? Până când va înțelege că trebuie să schimbe ceva. Poate de asemenea să piardă acel job, să piardă toți banii sau să intre în burnout. Hai să vedem acum cum e cu munca din iubire și pasiune. Mihai este pasionat de pictură și deși i s-a spus că nu poate să trăiască din asta, el continuă să-și urmeze pasiunea, să-și urmeze visul de a fi pictor. Ce crezi că obține? Care sunt urmările? Cum acționează legea karmei în acest caz? Se simte liber, creativ,
și motivat. Creierul său activează circuitele de dopamină și serotonină, ceea ce îi dă o stare de bine și îl face mai rezilient la provocări. Mihai funcționează dintr-o stare de abundență interioară, ceea ce îl ajută să atragă tot mai multe oportunități. Tot mai mulți oameni încep să-i aprecieze munca, iar banii vin natural, fără forțare. Ce obține Mihai pe termen lung? Pe măsură ce continuă să creeze cu autenticitate, Mihai devine tot mai cunoscut, iar succesul său devine sustenabil. Se simte împlinit și atrage oameni care îl susțin și îl inspiră. Cum ajungi de la muncă din frică la muncă din iubire? De exemplu, Ioana este, să zicem, avocat, dar nu simte împlinire, nu simte că își folosește în mod real darurile. Simte un gol interior. Ce are de gând să facă Ioana? Vrea să descopere care sunt pasiunile ei și începe să studieze, de exemplu, coaching-ul, să afle cât mai multe lucruri despre ea însăși, despre oameni în general. Și își dă seama că îi place să fie coach, îi place să stea de vorbă cu oamenii și să-i ajute să se descopere la rândul lor. Deși îi este greu, îi este frică să renunțe la stabilitatea financiară, alege totuși să lucreze cu oamenii. De ce? Pentru că simte o satisfacție reală și simte că oferă valoare oamenilor. Iar încrederea în ea însăși crește. Ioana face un salt de credință și își urmează chemarea. În scurt timp atrage mulți clienți, mulți oameni care să o asculte și să îi aprecieze munca. Iar abundența financiară vine în mod surprinzător și natural. Ce se întâmplă pe termen lung? Ei bine, pentru că a făcut tranziția în mod conștient și a ales să evolueze, Ioana devine un exemplu pentru alții. Simte că munca ei este o contribuție reală și trăiește în armonie cu misiunea sa. Tu îți iubești munca? Dacă nu crezi că ai putea să faci schimbări acolo, crezi că ai putea să schimbi viața? Ai curajul ăsta? Dacă da, ce urmări ar putea să apară în viața ta profesională?